Dragi prieteni, se organizează întâlnirea de 20 de ani de la terminarea facultății. Unde o să fie întâlnirea de 20 de ani de la terminarea facultății? La Vila Bran din Bran. Vai, ce bine! Acolo sunt niște chelnerițe cu niște sâni foarte mari. Se organizează întâlnirea de 30 de ani de la terminarea facultății. Unde o să fie întâlnirea de 30 de ani de la terminarea facultății? La Vila Bran din Bran. Ai, ce bine, acolo se gătește foarte bine și au niște porții foarte mari. Se organizează întâlnirea de 40 de ani de la terminarea facultății. Unde o să fie întâlnirea de 40 de ani de la terminarea facultății? La Vila Bran din Bran. Ai, ce bine, acolo au regim dietetic și meniu vegetarian. Se organizează întâlnirea de 50 de ani de la terminarea facultății. Unde o să fie întâlnirea de 50 de ani de la terminarea facultății? La Vila Bran din Bran. Ai, ce bine că acolo sunt trepte puține și au și pantă pentru căruciori cu rotile. Se organizează întâlnirea de 60 de ani de la terminarea. Se organizează întâlnirea de 60 de ani de la terminarea facultății. Unde o să fie întâlnirea de 60 de ani de la terminarea facultății? Unde o să fie întâlnirea de 60 de ani de la terminarea facultății? La Vila Bran din Bran. Ai, ce bine că acolo n-am fost niciodată acolo.